Mulțumesc, domnule președinte de ședință, doamnelor și domnilor deputați, la mulți ani Europa, la mulți ani România. Ziua de 9 mai ar trebui să o celebrăm într-o atmosferă de pace, așa cum ne-am obișnuit în ultimii 10 de ani. Însă războiul din Ucraina de la granițele noastre a alterat liniștea acestei sărbători și a readus în prim plan îngrijorările și temerile. În acest context, vreau să transmit un mesaj cât se poate de clar. În anii ce vor urma, ținând cont de toate provocările recente, pandemia, criza economică, războiul din Ucraina, mediul rural trebuie să rămână o prioritate pentru investițiile din surse naționale și europene. Doar de aici va fi asigurată hrana și va fi alimentată industria alimentară într-un moment critic pentru Europa și pentru întreaga lume. Politica agricolă a Uniunii Europene a fost și a rămas una dintre cele mai de succes viziuni asupra dezvoltării societăților europene. În continuare, este nevoie de susținerea agriculturii, de conectarea satelor și comunelor, de dezvoltarea infrastructurii și de susținerea muncitorilor din această industrie. Astăzi, când celebrăm și ne gândim la cele două evenimente cu un impact uriaș asupra evoluției noastre ca stat, Ziua Europei și Independența României, știm sigur că integrarea României în Uniunea Europeană și în NATO a fost și rămâne cea mai bună opțiune pentru români, o umbrelă de dezvoltare și de securitate, fără de care am fi fost în aceste momente în fața unor riscuri foarte mari. Până la începutul acestui an, nimeni nu ar fi crezut că pe continentul nostru ar mai putea avea loc războaie sau că o putere regională, precum Federația Rusă, ar mai avea intenția să amenințe independența și suveranitatea statelor naționale. Dar iată că se demonstrează încă o dată că democrația și pacea nu sunt valori care să reziste fără a fi apărate. Vă mulțumesc, Bârcă Constantin, deputat PSD Călărași.